Salutare, dragi prieteni, și bun regăsit la un nou episod al emisiunii Cu Dumnezeu după gratii, emisiune dedicată lucrării de evangelizare și ucenicizare prin intermediul cărții Dumnezeu te iubește în penitenciare, împreună cu invitatul nostru permanent, Viorel Lupu. Te salut, Viorel, la început de toamnă și îți mulțumesc încă o dată pentru prezența ta neobosită aici. Și eu te salut, dragă Ovi, și mă bucur să fim împreună. Salut și pe cei care ne ascultă și ne vizionează. Și suntem în perioada roadelor. Dăjdim să fie Așa rod. e. Da, roade de tot felul, roade bune pentru împărăție și ne bucurăm, uite, să putem povesti despre tot ceea ce se întâmplă în lucrarea din penitenciar. Viorel, astăzi avem 3 lecții pregătite pe care le vom citi, ceea ce au scris deținuții din Cartea Dumnezeu te iubește, ce au înțeles ei de acolo. Avem și o scrisoare, de fapt o cerere în final. Înainte însă de discuție, Viorel, intrăm așa într-un segment nou al anului, să spun așa, din punctul ăsta de vedere. S-au dus concediile, începem toamna, începe și parcă sunt așa perspectivele întotdeauna de reînceput. Chit că voi ați continuat și pe perioada verii și întotdeauna sunteți prezenți acolo, dar din punctul ăsta de vedere începe toamna, dar începe și încep și pașii noștri către finalul anului. Cum vezi acest nou segment de câteva luni până la finalul anului, înainte de a intra în discuția noastră propriu-zisă? Domnul Iisus Hristos are o remarcă pentru unul dintre ucenici care întreabă și îi spune: Doamne, Iisuse, te rog, arată-ne pe Tatăl. Și Domnul Iisus zice: de atâta vreme sunt cu tine, sunt cu voi și încă nu l-ai văzut pe Tatăl? Dacă m-ai văzut pe mine, l-ai văzut pe Tatăl. Așa e. Așa și noi, pentru noi, sigur, slujitorii din penitenciare și nu numai din penitenciare, nu este concediu, nu este timp și nu e perioadă de relaxare, pentru că nici pentru cei de dincolo de gratii, unde noi mergem cu mare drag și încredere că Dumnezeu poate să-i transforme, nu este concediu. Ei sunt permanent acolo. Unii pe care îi slujim au câte 27-28 de ani executați zi de zi și unii care sunt închiși sau sunt în detenție pe viață mai speră încă la o schimbare a sentinței și noi sperăm și credem că Dumnezeu se va îndura. Așa că perspectiva mea este să văd totdeauna vieți transformate. Dorința mea este să văd vieți schimbate, transformate, și atunci ne bucurăm văzând că Dumnezeu se implică și chiar ajută oamenii care cândva în viață au greșit. Așa este. Ne bucurăm, Viorel, de osteneala voastră acolo, de implicarea voastră acolo. E nevoie, nu e timp de concediu, nu e timp de răgaz, pentru că nu e așa, fiecare ocazie pierdută sau ocazie în care, din diferite motive, de exemplu, nu se poate merge sau anumiți oameni nu pot veni la programe, este de fiecare dată o ocazie pentru cel rău de a ataca din nou, să spun așa. De aceea e nevoie de prezența voastră acolo și de dedicarea voastră. Viorel, așa cum spuneam, astăzi avem pregătite 3 lecții, abia aștept să le dăm citire. Cu cine începem și despre ce lecție este vorba? Da, la fiecare întâlnire, după cum se știe, noi avem întâlniri sâmbătă și duminica cu 4 grupe sâmbătă și cu 5 grupe duminica de la Centrul de Detenție de Minori și de la Maximă Siguranță, Bărbați și Femei Craiova. Printre ele lucrăm cu 3 grupe încă în lucru. Avem cu credite, cu lecția cu Dumnezeu după gratii, și mi este foarte greu să selectez, pentru că ei toți își dau toate silințele să arate că într-adevăr doresc ca Dumnezeu să le schimbe viața și unii chiar este acolo cu viața schimbată. Mi-e greu să fac o selecție, pentru că e ca și cum aș aprecia munca mai mult a cuiva decât a celuilalt.
Dar așa, pe parcursul timpului, sperăm cu ajutorul lui Dumnezeu toți să aibă posibilitatea să fie transmiși pe canalul nostru și rudele, prietenii, cunoscuții sau poate necunoscuții să vadă că Dumnezeu este Cel ce schimbă. Aș începe printr-o scrisoare trimisă de Dincă Gheorghe, fratele Dincă Gheorghe de acum, un om mult mediatizat de televiziunile din România și mult discutat, anatemizat de mulți, alții au avut și alte cuvinte de spus, dar el este un om care l-a primit pe Domnul Isus Hristos în inima lui, care și-a recunoscut vinovăția, iar lecția la care face referire și pe care ne-a trimis-o este lecția 25 din capitolul 5 din Cartea Dumnezeu te iubește, actul de identitate a împărăției lui Dumnezeu. Textul biblic este din Evanghelia după Ioan, capitolul 13, versetele 31 la 38. Și așa cum spunea și el, fac eu o introducere, asta îmi spunea verbal, așa cum el a fost fiul celui rău și a făcut faptele diavolului, mulți ani fără să-L cunoască pe Dumnezeu, doar din auzise despre Dumnezeu, acum a devenit un copil al lui Dumnezeu și are actul de identitate pe care Domnul Iisus Hristos i l-a acordat prin jertfa de la Golgota. Și ne spune așa: Domnul Iisus Hristos vede proslăvirea sa în jertfa pe care o aduce înaintea lui Dumnezeu pentru ispășirea păcatelor oamenilor, a oricărui păcătos și al meu. Domnul Iisus a zis: acum Fiul omului a fost proslăvit și Dumnezeu a fost proslăvit în el. Dacă Dumnezeu a fost proslăvit în Iisus Hristos și Dumnezeu îl va proslăvi în el însuși și îl va proslăvi îndată, înseamnă că și pe noi ne va proslăvi. Copilașilor, cuvintele Domnului Iisus, mai sunt puțin cu voi. Voi mă veți căuta apoi și cum v-am spus și cum am spus și iudeilor, că unde mă duc eu, ei nu pot să vină. Tot așa vă spun și vouă acum. Vă dau o poruncă nouă, citează din nou, să vă iubiți unii pe alții, cum v-am iubit eu pe voi, așa să vă iubiți și voi unii pe alții. Prin aceasta vor cunoaște toți că sunteți ucenicii mei, dacă veți avea dragoste unii pentru alții. Doamne, i-a zis Simon Petru, unde te duci? Iisus i-a răspuns, tu nu poți veni acum după mine, unde mă duc eu, dar mai târziu vei veni. Doamne, i-a zis Petru, de ce nu pot veni după tine acum? Eu îmi voi da viața pentru tine. Iisus i-a răspuns, îți vei da viața pentru mine? Adevărat, adevărat îți spun că nu va cânta cocoșul până te vei lepăda de mine de 3 ori. Atunci când cineva este proslăvit, el este înălțat, onorat de Dumnezeu, lăudat înaintea Domnului. Domnul Iisus Hristos știa că Tatăl îl va proslăvi și prin moarte i-a oferit onoarea de a fi jertfa unică din univers de ispășire a întregului neam omenesc. Chintesența acestei lucrări este sângele Domnului Iisus Hristos, care nu ține cont de o anume confesiune pe care să o ierte sau o religie, și el a îndeplinit toată legea și toate ritualurilor legii, da? Repetă de 2 ori, pentru ca noi doar prin credința în el, în Domnul Iisus Hristos, să avem acces în împărăția lui Dumnezeu. Aceasta este identitatea pe care Domnul Iisus Hristos ne-a dat-o prin jertfa lui. Iar noi toți care ne numim creștini de la Domnul Hristos suntem chemați să fim diferiți față de lumea întreagă și să venim cu dragoste și cu iubire înaintea lui Dumnezeu, pentru Dumnezeu Tatăl, Domnul Iisus Hristos, Fiul, Dumnezeu Duhul Sfânt și atât și pentru aproapele nostru. Dar și pentru oamenii păcătoși, nu numai între noi frați. Uitându-ne la noi și la neputințele noastre, avem tendința să credem că nu avem nicio șansă. Dar
Domnul Iisus Hristos ne îndeamnă să ne uităm la El și la jertfa de pe cruce de la Golgota și la sângele salvării care ne-a dat dreptul să devenim copii ai lui Dumnezeu. Și atunci noi putem cu încredere să venim la Dumnezeu. Altfel nu am avea nici o șansă să devenim copii ai lui Dumnezeu. Dar acum suntem copii și trebuie să devenim și ucenici ai Domnului Iisus Hristos. Și în final aici el încheie cu un îndemn și spune așa: iubește-L pe Dumnezeu și pe toți oamenii, iar Dumnezeu Duhul Sfânt te va ajuta să fii cu adevărat un ucenic al lui Dumnezeu. Și spune el, amin. Încheie aici cu un amin. Așa este. Dumnezeu într-adevăr te ajută. Foarte interesantă lecția asta și mai ales în contextul celor din penitenciar, pentru că, Viorel, nu-i așa, mulți dintre ei nu mai sunt siguri de identitatea lor, în sensul că familiile poate i-au renegat, prietenii cu siguranță, presa, așa cum vorbeai și în cazul lui Gheorghe Dincă, și societatea în general. Ei, în momentul acela parcă nu mai știi al cui ești, dacă aparții cuiva, dacă îi mai pasă cuiva de tine, și în contextul în care îl descoperi pe Dumnezeu, pe Tatăl nostru al tuturor, parcă într-adevăr identitatea ta se conturează, știi cui aparții, știi unde te duci, și cred că lucrul acesta este cu atât mai mult reconfortant pentru ei, venind din sau smulgându-i Dumnezeu dintr-o vâltoare de genul acesta în care unii dintre ei chiar nu mai cred că aparțin nimănui și chiar cred că nu mai contează pentru nimeni, nu-i așa? Corect, așa este. Vezi tu, în unele circunstanțe și noi toți oamenii, 1 miliard și ceva de oameni, suntem doar niște cifre, apoi suntem niște procente, suntem niște statistici și despre deținuții din România, cei aflați dincolo de gratii, se vorbește, sunt atâtea mii de bărbați, atâtea mii de femei, vorbind procentual, s-a mai redus procentul recidivei. În România a scăzut pe undeva pe la 36% și ne bucurăm de lucrul acesta pentru că de aproape 20 de ani de când prin Asociația Relație versus Religie, mai nou, dar prin Fundația Familii pentru Familii, slujind în penitenciare, erau procentele mult mai mari ale recidivei și credem că și noi suntem parte la scăderea acestor procente. Da, ei la un moment dat sunt doar niște cifre, niște, dar dincolo de asta au identitate, au un nume, sunt persoane cu dorințe, cu nevoi, cu lipsuri, cu probleme, cu plusuri, cu tot ce este, ce compune viața unui om. Dar când s-au întâlnit cu Dumnezeu, aproape că nu mai contează celelalte și majoritatea spun, în sfârșit, pot și eu acum să spun că sunt cineva. Cu ghilimele de rigoare, sigur că da. Adică reprezint ceva. Pentru mine a murit Dumnezeu. Ei sunt acolo închiși, sunt acolo în niște condiții destul de dificil de îndurat, dar cu ajutorul lui Dumnezeu ei pot să ducă până la capăt pedeapsa și detenția la care au fost condamnați, având în vedere că în urma rugăciunilor și a schimbării vieții și comportamentului, mulți dintre ei au ieșit și au șanse să iasă mai devreme. Pentru că Dumnezeu din cer vede eforturile lor, lucrează la inima celor din penitenciare, a comisiilor de propunere de eliberare și la fel și a judecătorilor, a instanțelor și ies mai devreme, sunt eliberați mai devreme. Nu știu dacă aici am spus, în urmă cu ceva ani am trăit să văd o veste primită de eliberare în direct, eram chiar în timpul programului, la un program de femei la Craiova, la Ișalnița, și a venit supraveghetoarea de acolo cu o hârtie în mână și a zis: am o veste bună, pentru cine credeți voi? Și niciuna dintre ele n-a zis nimic. Era undeva ora 16 după amiază. Și a deschis hârtia și spune, a citat numele persoanei respective și a zis: la ora 16 și 30 de minute trebuie să părăsești penitenciarul. Ai 30 de minute la dispoziție, ți-a fost admisă contestația.
dacă ar fi participat la săritura în înălțime de pe loc, cred că bătea toate recordurile mondiale. Am crezut că a dat cu capul de tavan în încăperea unde eram, așa a sărit ca o panteră de jos de bucurie și a început să strige: există Dumnezeu, Dumnezeu ne iubește, apoi s-a prăbușit acolo pe podea înaintea lui Dumnezeu și noi ne-am rugat împreună și ne-am bucurat. Cu adevărat, chiar dacă sunt niște cifre, niște numere, niște statistici, Dumnezeu știe de ei acolo și îi iubește. Așa e, cu siguranță. Bun, putem să mergem la următoarea lecție. Sunt curios ce lecție și cine a scris-o de data aceasta. Da, este o lecție trimisă pe o pagină de un caiet A4. Numele celui de dincolo de gratie este Sărdarul Florin. Participă la programele noastre, tot din capitolul 5, lecția 28, și o lecție tare mult iubită de cei aflați dincolo de gratii, care, spun așa, la modul general, consideră că li s-a făcut o nedreptate. Adică puteau să primească mai puțin sau li s-a făcut o nedreptate în comparație cu alții care încă n-au ajuns unde sunt ei, sau cam asta e Da. percepția generală, că li s-a făcut o nedreptate, și lecția are titlul Dumnezeu face întotdeauna dreptate. Tare mult le place lucrul ăsta și unii chiar au răbdare și încredere. Așa cum spuneam, lecția 28 din capitolul 5. Și începe Florin așa: în situația mea, eu aștept dreptatea doar de la Dumnezeu și nu de la oameni. Pentru că dreptatea cea dreaptă, sunt cuvintele lui, este doar a lui Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu este un Dumnezeu al dreptății. Dumnezeu înseamnă iubire, pace, dreptate, dragoste și pe lângă că este un Dumnezeu al dreptății, El este și sfânt. Dar este și drept și îi place dreptatea. Și oamenii pot face dreptate, dar nu pot să o facă. Dacă vor să o facă, numai prin Dumnezeu pot să facă dreptate. Și dreptate dreaptă. Dar Dumnezeu face dreptate copiilor săi cu siguranță. Dar pentru asta trebuie să avem încredere în Dumnezeu, să avem răbdare și să devenim copiii lui Dumnezeu. Pentru că răbdarea aceasta ne duce la mântuire. Pentru că Dumnezeu nu lucrează după gândurile și după mințile oamenilor și cum am vrea noi. Și El lucrează după standardul Lui. Trebuie deci să avem încredere și răbdare. Să ne rugăm în continuu, zi și noapte, spune el aici, iar Dumnezeul nostru cu siguranță ne va face dreptate, dar la timpul hotărât de El. Dumnezeu vrea ca noi, prin toate nedreptățile și necazurile, nemulțumirile prin care trecem, vrea să ne aducă tot mai mult mai aproape de El. Să ajungem la adevărata credință și maturitate sufletească și spirituală, pentru că nu se poate crește pe calea credinței altfel decât prin multe încercări. Dumnezeu ne îngăduie multe încercări în viața noastră pentru a testa credința noastră și pentru a vedea dacă avem credință și suntem răbdători, așteptând ca El să ne rezolve orice fel de problemă, pentru că El are soluții pentru toate problemele noastre. Când Dumnezeu ne îngăduie o încercare, noi ar trebui să ne bucurăm, nu să ne întristăm. Pentru că dacă Dumnezeu îngăduie, aceasta înseamnă că Dumnezeu ne iubește și vrea ca noi să avem o credință mai mare și o dragoste mai mare pentru El și pentru aproapele nostru. Și această experiență ne poate ridica pe plan spiritual. Amin, spune Florin. Amin, spun și eu. De ce nu? Pentru că sunt de acord cu ceea ce spune el. Și da, închei, această experiență ne poate ridica pe plan spiritual. Cum e pentru ei, Viorel, în ceea ce privește așteptarea aceasta? Știi, diavolul este expertul în îndoială și în a-ți insufla gânduri că n-are rost să mai aștepți, că Dumnezeu nu face dreptate, că dacă ar fi făcut dreptate, uite, ieșai cu 5 ani mai devreme, cu 5 luni mai devreme și așa mai departe.
Cum stau ei la capitolul acesta? Care simți că e bătălia lor așa? Cum e bătălia din punctul acesta de vedere? Pentru că mulți, într-adevăr, au răbdare, așa cum spuneai tu, dar poate unii, după atâția ani, parcă, nu știu, încep să nu mai aibă răbdare și aici, așa cum spuneam, diavolul este specialist. Cum simți lucrul acesta și, da, un gând frumos și reconfortant că Dumnezeu întotdeauna face dreptate, doar că face la timpul Lui și în condițiile sale, pe care nu întotdeauna noi le înțelegem sau chiar le aprobăm, deseori ne răzvrătim. Așa este. Aș porni de la un caz, fratele Florian Pantan. Este un frate pe care l-am botezat în urmă cu peste 2 ani de zile la Maximă Siguranță Craiova. Acum, pentru că el are un comportament frumos și o viață schimbată, transformată, a fost mutat la un alt penitenciar, la regim deschis, lucrează și de unde el a fost închis pentru o faptă destul de dură. Soția lui a primit o interdicție din partea instanței să se mai întâlnească cu el, să-l viziteze, să-l caute și așa mai departe, pentru că a fost o violență în familie. El a participat la programele noastre, Dumnezeu i-a schimbat viața, și-a recunoscut vina, și-a dat seama că 22 de ani pe care i-a trăit cu soția i-a făcut viața un calvar soției și celor 2 copii. Și viața lui transformată a avut un impact deosebit asupra copiilor care au început să-l viziteze împreună cu un unchi al lor, un verișor de al lui, pentru că soția nu avea voie să aducă copiii la vizită, fiind minori, trebuiau însoțiți de un adult. Și eu am insistat la soție totuși să comunice cu el când el o sună să-i răspundă la telefon. Și până la urmă ea a răspuns și îmi spunea așa: domnul pastor, dacă nu i-aș cunoaște vocea, a zice că nu este soțul meu. Dar nu înțeleg de unde are cuvintele acestea. Dumneavoastră i le-a scris pe o hârtie și le-ați dat să le citească? Și i-am spus: tu, că eu nu știu când te sună pe tine și nu știu subiectul discuției voastre. Cum aș fi putut eu să anticipez cam ce ar trebui să-ți spună, că poate nu se potrivea cu întrebarea ta? Și a zis: este ceva minunat. N-am crezut în viața mea că o să aud aceste cuvinte din gura soțului meu. Și de fiecare dată ea vine cu copii, îi iau de acasă, distanță destul de mare de Craiova, îi iau de acasă pe toți 3, mama și 2 copii, și cetățeanul respectiv care are aprobare să intre la vizită cu minorii, și ea vine cu mine. Și îi spun: de ce mai vii și tu? Rămâi acasă cu gospodăria, cu ce ai pe acolo, cu păsări, cu animale, ce are. Și ea a zis: chiar dacă nu pot să intru la el acolo, cel puțin mă simt bine știind că ne desparte doar un zid. Chiar dacă nu-l pot vedea, știu că doar un zid ne desparte, și parcă l-aud cum vorbește cu copiii, pentru că, virgulă, copiii ies entuziasmați de acolo. Da, nemulțumirile sunt multe, neînțelegerile lucrurilor sunt multe, dar pentru că ei se întâlnesc mulți cu Dumnezeu și au încredere în Dumnezeu, viața lor se schimbă și atunci dispar toate frustrările, toate nemulțumirile. Chiar unul dintre ei, un alt caz, un tânăr de vreo 28 de ani, tată a 4 copii, foarte mare, solid, închis pentru violență, nu în familie, cu altcineva, și primise vreo 4 ani și ceva. Când am venit la începutul programului, a început foarte furios să spună: ce Dumnezeu, domnule, ce înseamnă asta, că putea să-mi dea 1 an de zile, că la alții le-a dat nu știu ce, și mereu făcea comparații din astea, ce vedea pe la televizor, ce auzea sau ce mai cunoștea el. Și după ce l-a cunoscut pe Dumnezeu și s-a întors la Dumnezeu și l-am botezat în penitenciar, el este din Craiova, spunea: mă bucur că am ajuns în detenție. Dacă nu ajungeam aici, niciodată nu l-aș fi cunoscut pe Dumnezeu și poate că ajungeam ori la cimitir, ori cine știe ce se întâmpla. Dar de acum, viața mea o să fie frumoasă împreună cu cei 4 copii și soția. Deci, nemulțumirile sunt multe și motivele sunt și mai multe. Dar întâlnirea cu Dumnezeu dă la o parte toate aceste piedici și ei se bucură și așteaptă cu multă încredere eliberarea sau întâlnirea cu Dumnezeu. La urma urmei, cei care zic și așa sunt pe viață, doar Dumnezeu știe. Ce experiențe frumoase și ce bucurie să vezi, iată, vieți transformate, familii bucuroase, Da. chiar dacă, sigur, cu amărăciunea faptului că
încă unii dragi ai lor sunt în detenție, dar vine o zi când probabil se vor reuni. Mă refer la cei care vor ieși de acolo și ne bucurăm să putem fi părtași într-un fel sau altul la astfel de experiențe minunate. Hai să ne apropiem și de a treia și ultima scrisoare în emisiunea de astăzi. Despre cine este vorba, Viorel, și ce lecție citim? Da, este un obișnuit al emisiunilor noastre, nelipsit de ani de zile, nici nu pot să spun, dar de când s-a scris la programul nostru este nelipsit și dacă l-ar vedea cineva și ar vedea o înregistrare cu el, de câte ori ne vede, e plin de zâmbet, ne îmbrățișează și e așa de bucuros că ne vede. Și dacă ar vedea numai momentul ăsta al întâlnirii cu noi, ar spune, omul ăsta nu e în închisoare. Și nu mai are de executat vreo 12 ani și a executat deja vreo 7-8. Pentru că Dumnezeu i-a schimbat viața. Numele lui este Călugăr Cristian. Și el ne vorbește din lecția Iisus se va întoarce la noi, pe pământ. Adică e o mare încredere pe care, după cum ați văzut, acolo lecția a început cu prima lecție, cu Domnul Iisus ne dă o identitate nouă, identitatea de copii ai lui Dumnezeu, apoi cealaltă cu Dumnezeu face totdeauna dreptate și încheiem cu Iisus se va întoarce, adică asta e marele har și credința noastră a creștinilor. Și spune așa Cristian: toți creștinii care caută mântuirea și o vor neapărat, trebuie să persevereze în credință, fără să se compromită sau să se teamă în fața presiunilor demonice. Când spunem că va veni sfârșitul lumii, din perspectiva Bibliei, e adevărat că pe pământ vor veni războaie, cutremure, foamete, pandemii, ură față de creștini, dar și unii față de alții, dar toate acestea indică de fapt spre ziua Domnului. Acesta nu este sfârșitul și doar ziua Domnului va fi finalul. Cea mai importantă idee scoasă în evidență în această lecție de Domnul Isus Hristos este aceea că doar cei ce vor birui în toate încercările și provocările prin care vor trece, vor beneficia de un sfârșit binecuvântat cu Domnul Isus în împărăția lui Dumnezeu. De asemenea, un lucru foarte important pentru noi creștini este să ne lăsăm împreună cu Domnul Isus Hristos în toate testele și încercările prin care Tatăl îngăduie să trecem și să biruim în toate aceste provocări și să nu fim preocupați de venirea sfârșitului, care oricum va veni, dar neștiind când va veni, noi trebuie să fim gata. Pentru că Dumnezeu dorește ca toată lumea să fie evangelizată. Curiozitatea și întrebările cu privire la sfârșitul lumii au făcut ca foarte mulți oameni de litere, teologi, predicatori, să aibă o preocupare în scopul vieții lor de a se pregăti. Dar s-a constatat că de fiecare dată au dat greș. Este mult mai înțelept ca noi, urmașii Domnului Isus Hristos, copiii lui Dumnezeu, să fim preocupați de întâlnirea cu El în orice zi și să ne pregătim pentru aceasta, dar în continuare să facem toate lucrurile neștiind clipa în care va veni să ne ia acasă. Din toată această învățătură dată de Domnul Isus Hristos este că sfârșitul va fi un sfârșit. Dar Domnul Isus Hristos se va întoarce pe pământ și ne va lua pe noi. Și atunci, noi toți oamenii vom da socoteală de viața pe care Dumnezeu ne-a dat-o și am trăit-o pe acest pământ. Și încheie cu un post-scriptum, ca de obicei, scris cu litere de tipar: iubiți-vă aproapele și credeți în Dumnezeu. Spune Cristian. Da, foarte încurajatoare și lecția aceasta. Iisus se va întoarce pe pământ, Viorel, vom fi cu El acolo sus și pe câți dintre cei la care nu ne-am fi gândit niciodată îi vom vedea împreună cu noi acolo sus. Ce gând frumos și da, ce post-scriptum frumos, ne iubim unii pe alții și să avem încredere în Dumnezeu.
Ne bucurăm, Viorel, sunt foarte multe lucruri de adăugat, de discutat, pentru că oamenii aceștia, iată, încep să înțeleagă tot mai mult din Dumnezeu. Nu ne interesează teologia neapărat, nu ne interesează nici măcar limbajul de lemn folosit de evanghelici, ci ne interesează să înțeleagă cât mai mult din Evanghelie și din Dumnezeu și se pare că de la lună la lună vedem tot mai mult lucrul acesta. Asta ne dă încredere, ne motivează și ne bucurăm împreună de lucrurile acestea. Slavă Domnului! Amin, zic și eu. Așa este. Dumnezeu iubește toți oamenii și dacă ne uităm în Scripturi, cei care cunoaștem Scripturile, ceilalți vă rog să le căutați și să le citiți, pentru că este scrisoarea de dragoste a lui Dumnezeu. Noi avem multe scrisori aici, dar Dumnezeu ne-a trimis o scrisoare compusă din 66 de cărți pline de iubirea lui Dumnezeu, care ni-l descoperă pe Dumnezeu așa cum este El. Și pentru că mulți spun că Biblia este grea, că nu înțeleg, că nu au o pregătire teologică, căutați pe toate platformele amintite aici de colegul Ovidiu și veți găsi cartea Dumnezeu te iubește. Nu este doar un titlu generic, și este unul de suflet din inima lui Dumnezeu pentru noi și acolo veți găsi foarte ușor calea spre Dumnezeu. Ei au și foarte multe cereri și aș vrea în final, dacă îmi permiți, o scrisoare. Este o solicitare, sigur că da, dar noi suntem atenți la orice. Ei trimit scrisori pe adresa asociației noastre și noi suntem atenți și încercăm în măsura posibilităților și a permisiunii legilor să le răspundem și să fim alături de ei. Este o scrisoare de la un tânăr de la centrul de detenție din Craiova. El își spune numele aici și începe așa: bună ziua, domnul Lupu, vă rog să mă scuzați că vă deranjez. Sunt Mădălin, poate v-a spus Oana despre mine. Oana este prietena lui, fac eu aici o paranteză, și ea da, mi-a spus. Am și eu nevoie de un loc de muncă. Vă rog foarte mult dacă m-ați putea ajuta. De curând urmează să intru în comisia de eliberare și am mare nevoie dacă voi fi eliberat. De asemenea, vă rog să îmi dați și mie o caracterizare pentru timpul participării la programele dumneavoastră. Îmi pare foarte rău că vă deranjez, dar chiar nu am la nimeni altcineva la cine apela. Numele meu este, și își dă numele complet aici, născut la data de, mama, tata, toate identitățile părinților, și spune: să știți că am absolvit deja clasa a 8-a și acum sunt într-a 9-a aici la centrul de detenție. Și vă mulțumesc din tot sufletul pentru ajutor și vă rog din inimă să nu vă supărați pe mine și să mă iertați pentru tot deranjul pe care vi l-am făcut. Vă doresc multă sănătate, ne spune Mădălin. Da, Viorel, mulțumesc tare mult pentru prezență, pentru discuții. Prieteni, nu uitați că în finalul acestui episod aveți o adresă de corespondență unde ne puteți trimite detalii dacă vreți să vă implicați, dacă vreți, de exemplu, să-l ajutați pe Mădălin sau pe alți deținuți, sau dacă vreți să vă implicați în această slujire în penitenciare. E nevoie de oameni peste tot în țară și puteți lua legătura cu noi, ori prin adresa aceea fizică, dacă chiar vreți, poate să corespondați, să aveți o corespondență cu cei din penitenciare, sau poate sunteți dintre familiile celor care sunt acolo. Lăsați-ne un comentariu, scrieți-ne la acea adresă pe care o veți vedea în finalul acestui nou episod, sau pe rețelele noastre de socializare. Veți în stânga ecranului dumneavoastră platformele noastre de socializare: Facebook, canalul de YouTube Relație versus Religie, platforma X, pe Instagram, suntem prezenți și pe Spotify, TikTok, Threads, Rumble și de asemenea pe aplicația Biblia de la YouVersion, unde avem planuri de citire din cartea Dumnezeu te iubește, adresa de e-mail relațieversusreligia@gmail.com sau site-ul nostru www.relațieversusreligie.com. Luați legătura cu noi, implicați-vă, ajutați, pentru că sunt sigur că Dumnezeu vă va răsplăti, așa cum mă rog să-ți răsplătească și ție, Viorel, pentru prezența ta neobosită și pentru slujirea ta, și îți mulțumesc încă o dată și pentru discuția de astăzi.
mulțumesc, așa cum spune cuvântul lui Dumnezeu, n-am făcut decât ce eram dator să fac și fac cu bucurie, pentru că Domnul a făcut tot ce trebuia pentru noi. Așa este, prieteni, să aveți o seară liniștită și nu uitați că în descrierea acestui nou episod aveți un link cu toate resursele noastre pe care vă îndemnăm cu drag să le folosiți. Abia aștept să auzim povești, mărturii și lucruri interesante de acolo din penitenciare și data viitoare, pentru că Dumnezeu mântuiește suflete, Dumnezeu schimbă vieți și ne bucurăm să putem și să fim și noi parte la această lucrare, atât cât Dumnezeu ne-a îngăduit. Seară liniștită, Viorel, și seară liniștită tuturor! Mulțumesc, Doamne ajută!